Orice sistem este simplificat pentru a fi înțeles de către mase, este un sistem care a fost corupt. Dacă ești nou aici, bună, sunt Alina, sunt consilier de Human Design și vreau să-ți povestesc despre cum am ajuns după 3 ani plus de citit, învățat, investigat sistemul Human Design și cheile genelor, să nu mai cred în aceste sisteme. Povestea mea începe în 2001, e o poveste pe care foarte mulți oameni o știu. Când am descoperit sistemul Human Design, m-am simțit instantaneu atrasă de sistemul Human Design și am făcut un curs destul de limitat pentru a putea să învăț mai multe lucruri despre acest sistem. Odată ce am terminat cursul respectiv, am început să fac citiri de Human Design și am început să investighez. Deși o foarte mare parte din mine este o fire curioasă, nu am capacitatea să mă opresc niciodată, devine o obsesie pentru mine să aflu mai multe informații despre ceva ce mă pasionează. Nu mă mai pot gândi la altceva, motiv pentru care în ultimii 3 ani de zile tot ce am făcut a fost să învăț mai mult din sistemul Human Design și să fac citiri de Human Design. Practic, cu asta mă ocup tot timpul. Toată ziua nu fac altceva decât să învăț, să citesc, să investighez, să descoper, să asimilez, să conceptualizez informații despre sistemul Human Design cu scopul de a ajuta cât mai mulți oameni să ajungă la identitatea lor. De fapt, ăsta a fost scopul de la început, să pot să ajut oamenii să se înțeleagă mai bine și să se accepte mai bine. Când am început această călătorie în sistemul Human Design, am început cu baza. Nu știam absolut nimic despre sistemul Human Design și am început așa cum începe toată lumea. La scurt timp am descoperit toată librăria de cursuri și cărți pe care teoretic este ținută ascunsă de către Institutul Internațional de Human Design și care costă foarte mult și care ei consideră că este singura certificare care te poate face apt să faci citiri de Human Design în momentul actual. Ei bine, eu am fost dintotdeauna o rebelă, eu nu am urmărit niciodată calea corectă. Am ajuns să citesc foarte mult și din foarte multe părți. Am ajuns să fiu pe grupuri de Human Design, am ajuns să intru în cheile genelor, am ajuns să învăț astrologie, am ajuns să mă interesez și să învăț mai mult sistemul I Ching, am ajuns în foarte multe părți. De asta am spus de foarte multe ori în ultima vreme că cea mai bună cale pentru a te folosi de Human Design este prin intermediul cuiva care asta face toată ziua, învață sistemul Human Design și se folosește de informația respectivă. Acum mai bine de 1 an de zile, asta nu știe absolut nimeni decât prietenii mei foarte apropiați, am început să nu mai cred. Am început să aflu informații care erau contradictorii cu informația de bază. Am început să-mi pun întrebarea dacă ceea ce fac eu este sau nu corect pentru oameni în condițiile în care eu fac asta pentru oameni. Dar dacă informația este greșită, atunci nu mai fac pentru oameni, o fac pentru mine. Dar am continuat să mă bazez pe unele lucruri, să-mi dau voie să schimb altele, să-mi dau voie să înțeleg anumite lucruri. Acum aproximativ 6 luni de zile
am ajuns să descoper o parte din Human Design de care nu auzisem niciodată, de care nu se vorbește. Nu s-a vorbit niciodată. Vorbim despre influența planetelor ca entități, adică condiționare prin intermediul sistemului Human Design. Vorbim despre lucruri precum moartea ideală, cum murim și cum ne îngropăm, cum ajungem ca suflet pe partea cealaltă prin informația din sistemul Human Design. Vorbim despre concepție. Aceste informații sunt parcă ținute sub cheie. Nimeni nu vorbește despre treaba asta. Și acum câteva luni am ajuns să discut pe un grup și să intru într-un grup care se folosește de informațiile de bază din Human Design, adică informația revelată la origine și despre cum ce este Human Design în momentul de față, așa cum îl înțelege lumea, este complet distorsionat. Bineînțeles că sunt foarte, foarte multe informații care m-au dus la această concluzie. Că în momentul de față ce este cunoscut ca fiind Human Design este o unealtă de manipulare. Ideea de a băga oamenii în anumite categorii și a le spune că trebuie să facă lucrurile într-un anume fel, că trebuie să se folosească de anumite lucruri, nu este decât o condiționare. Și în privat, ședințele mele au evoluat foarte mult, s-au schimbat extraordinar de mult. Eu care inițial mă foloseam de informație și turuiam informația respectivă, am ajuns în momentul de față să am ședințe în care discut mai mult cu oamenii și mă uit în diagrama lor în anumite aspecte și să văd cum aș putea să-i ajut să integreze mai ușor și să înțeleagă care parte din ei este cea corectă și cea nu. Ideea în mare este că, într-adevăr, ca orice sistem, există o fărâmă de adevăr. Fărâma de adevăr este chiar ce a revelat Raoul Hu în 1987, transmisiune de la voce, cum îi spune el, ce nu este real și nici folositor chiar, este sistemul Human Design pe bază de strategie de funcționare, deci tipar energetic, autoritate și aș putea să spun și detașarea completă de minte. Mintea nu poate să fie ignorată oricum și atunci mai bine avem o idee despre cum funcționează mintea noastră și ia decizii decât să ajungem să nu mai fim proprii posesori ai vieții noastre. Voi face, bineînțeles, mai multe videoclipuri pentru membrii despre informații pe care le-am aflat din surse neconvenționale despre Human Design. Pentru că, deși ca idee, ca întreg, sistemul Human Design pentru mine nu mai este un sistem valid, chiar există informații în interiorul sistemului Human Design de care ne putem folosi fiecare dintre noi și cred că este mult mai util decât să șterg cu buretele tot acest timp în care am investigat, am căutat și am învățat informații despre sistemul Human Design.
să îmi folosesc eu discernământul și cunoașterea să determin care sunt informațiile care chiar au validitate și cum să le transmit oamenilor pentru a se folosi singuri de ele, decât să complet anulez absolut tot ce am făcut până acum. Pot să spun că platforme precum My Human Design, platformă pe care eu am folosit-o foarte mult timp, aproape un an de zile de la începuturi, este o platformă manipulatoare, sunt multe informații greșite acolo. Așa cum am zis la început, un sistem care este simplificat pentru a fi înțeles de către mase este un sistem corupt. Este un sistem care corupe. Foarte multă informație de acolo este de-a dreptul greșită. Greșită nu pentru că poate a vrut să intenționeze să fie informația greșită, ci greșită pentru că a simplificat-o în asemenea fel încât a distorsionat-o. De asemenea, sunt multe informații din sistemul Human Design tradiționat care sunt eronate. În primul rând, și un exemplu pe care l-am mai dat aici, dar nu știu dacă sunt oameni care pot să înțeleagă treaba asta. Noi nu suntem și nu vom fi niciodată și nu vom putea niciodată să fim nodul nostru sud și nodul nostru nord. Acestea sunt energii care se regăsesc în mediul înconjurător. De asemenea, asta implică faptul că variabila de mediu și variabila de manifestare folosită pe această platformă sunt de-a dreptul inventate. Nu există așa ceva ca fiind un mediu determinat de tonuri sau culori care nu există, pentru că nodul nord și nodul sud nu transmit neutrini. Sunt două puncte, nu sunt corpuri conștiente care să transmită energie. Da, am găsit foarte multe informații în cheile genelor care sunt utile, dar de asemenea, una dintre informațiile care m-a făcut să realizez potențialul sistemului cheile genelor de a fi corupt a fost o carte care nu este tradusă în limba română, Cele 7 sigilii, și care de-a dreptul mi-a dat impresia de cult. Orice sistem și orice grupare de oameni care se bazează pe rugăciuni sau incantații sau cereri la forțe superioare pentru a asimila sau a primi anumite abilități, deja nu mai pot să cred în partea respectivă. Eu nu cred în Dumnezeu așa cum îl cred ceilalți oameni, Dumnezeul din afara noastră. Eu cred în esența noastră divină din interior și atunci mi este foarte greu să cred că în momentul în care fac o incantație ca să fiu auzită în afara mea pentru a primi ceva în interiorul meu, ceva nu se leagă pentru mine acolo. Dar da, există în toate sistemele pe care le-am descoperit informația pe care o știu, informații care se pot folosi. Dar e nevoie de foarte mult discernământ și foarte multă cunoaștere ca să putem să discernem ce se poate folosi corect și ce nu se poate folosi corect. Așa cum v-am zis, vă voi posta mai des videoclipuri pentru membrii pentru a vă ajuta să înțelegeți părțile din Human Design care real sunt de valoare. Acestea se bazează pe cele 2 cristale de conștientizare, despre care nu vorbește nimeni în gruparea Human Design teoretică.
Nu vorbește nimeni despre bază, tonuri, culori și astea sunt cele mai importante elemente pe care le avem în interiorul nostru. Și ultimul, foarte important de menționat, folosirea inteligenței artificiale, v-am mai spus până acum treaba asta, pentru a determina anumite elemente din Human Design este foarte periculoasă. De nu știu câte ori nu mi s-a întâmplat să primesc informații de-a dreptul greșite de la inteligența artificială în privința anumitor aspecte. Nu mai vorbesc despre interpretarea generală a diagramei cu poză. Să-i dai poză și să rogi inteligența artificială să-ți interpreteze diagrama. Putem și eu folosesc acest sistem de inteligență artificială doar pentru a-mi corecta greșelile, pentru a-mi reformula anumite texte, ca să mă ajute să formulez anumite contexte, ca să-mi dea un jump start pentru a transmite anumite informații. Dar nimic mai mult de atât. Acolo mă opresc. Cam atât am avut de spus. Voi continua să mă folosesc de ceea ce știu în ceea ce privește sistemul Human Design. În continuare aveți posibilitatea de a calcula diagrama pe platforma mea, pe site-ul meu. Raportul pe care îl downloadați, luați în considerare că nu este nimic complet, este doar o fărâmă din ce puteți afla și determina prin intermediul unei citiri detaliate. Cam atât am vrut să spun. O zi bună!